sud-est, unde se află clădirea teatrului Arena Stage. Are două săli de teatru, una mai veche, după care poartă numele în formă de arenă, de aceea se cheamă Arena Stage, scenă în formă de arenă, și altă sală al italien, cum numim, un teatru obișnuit, în care se va juca astă seară premiera spectacolului Leonț și Lena. Unii dintre actorii cu care lucrează sunt nume mari precum Max Wright și Diane Wist, deținătoarea a 2 Oscaruri. Leonț și Lena este prima producție din cariera sa pentru celebrul teatru american. Ciulei, împreună cu Andrei Șerban și Lucian Pintilie, vor deschide un drum nou în teatrul american. Această sală Arena Stage m-a influențat să construiesc la București, în sala studio Teatru Bulandra, sala cu scenă centrală pe care o cunoașteți probabil. În 1973, Ciulei realizează prima scenă centrală în România, la Grădina Icoanei, care permite flexibilitatea spațiului de joc și o dinamică accentuată a privirii spectatorilor ce pot sta pe toate cele 4 laturi ale scenei. E o reîntoarcere modernă la originea celei mai vechi forme de spectacol, scena centrală sau arena. Această scenă va permite multor regizori și scenografi români să dezvolte forme de spectacol noi în raport cu poziția publicului. Sinteză regizorală de excepție, montarea Azilului de noapte cu mari actori de la Bulandra în decorurile lui Helmut Stürmer aduce la orizontală spațiul de joc, spre deosebire de vechea versiune din 1958. Avantajele modernității scenei centrale implică direct spectatorii în lumea mizeră, în suferința personajelor. Spectacolul va fi reluat în anii următori la Arena Stage și apoi în 1977 în Australia, la Sydney Opera, unde Ciulei obține premiul criticii australiene. Rolul Satin, interpretat la București de Toma Caragiu, e interpretat de marele actor shakespearian australian John Bell. Regizorul și scenograful român este deja un nume afirmat în lumea teatrului secolului 20, iar Elisabeta I, în decorul și costumele Floricăi Mălureanu, reluat la teatrul Chaillot din Paris și la teatrul din Essen, confirmă valoarea unui mod de a face teatru care se duce prin realismul magic al lumii create pe scenă, prin pedagogia în lucrul cu actorii, care definește o clasicitate modernă a teatralității. Spanischen Galeonen viel zu massig. Lasst sie zu Wasser! Ja! Oh, das ist mein Schiff! Der Wind treibt sie weiter voran! Wind! Hey, Wind! Hey, Mr. Shakespeare, hey, Mr. Shakespeare, Sie haben es einmal so schön und wahr gesagt. Die Welt ist eine Bühne und jeder Mensch ein Komödiant. Sie haben recht, Mr. Shakespeare. Doch was für Menschen müssen sein, die König spielen wollen? Hey, Mr. Shakespeare. La mijlocul anilor 70, Ciulei pune în scenă celebra piesă cehoviană Livada de Vișini la teatrul din Essen. În rolul Ranevskaya, o mare actriță a teatrului german, Ioana Maria Gorvin, originară din Sibiu. Perioada va fi marcată de punerea în scenă a piesei emblematice a lui Shakespeare Furtuna în 1978 la Bulandra. Poate cel mai dens și cel mai filozofic spectacol al meu, și ca regie și ca decor, a fost Furtuna lui Shakespeare. Multă vreme această piesă, poate cea mai adâncă piesă din literatura universală,
a fost considerată o ferie și a fost jucată ca o ferie. Personajul principal, Prospero, duce de Milan, este exilat pe o insulă. Considerându-l pe Prospero un om de știință, un mag, un artist, un fel de simbioză între Einstein, Schweitzer, Picasso, Oppenheimer, am conceput pe scenă un fel de atelier plin cu relicve culturale. Platoul scenei era înconjurat nu de marea care îi limita insula lui Prospero, ci de un șanț plin cu sânge. Podeaua acestui atelier insulă era susținută de cărți, de aparate fizice, chimice, de globuri, de mașini de scris, toate jumătate scufundate în balta de sânge. Arta și cultura se nasc din eforturile imense ale omenirii, din sângele atâtor șiruri de oameni și atâtor întâmplări. Voi spiriduși care în lumina lunii născociți ciuperci de miez de noapte și-mi dați ocol la dangătul de seară, cu voi, meștere plăpânzi, am așternut un văl în jurul soarelui de amiază și am asmuțit furtuni și Marea Verde am încăierată cu albastra boltă. Am zguduit cele mai neclintite metereze și am dezrădăcinat păduri întregi de cedri și de pini. La semnul meu s-au desfăcut morminte și am trezit morții și i-am trimis în lume. Furtuna se întâmplă pe o insulă. O insulă izolată de lumea reală. Este o insulă așa cum, de pildă, un autor își alege un subiect și îl închide între două coperți. Și ea reprezintă o lume, piesa aceea. Între aceste două coperți, tot ce există, el poate să controleze, poate să disciplineze, după cum vrea el. Shakespeare îi izolează pe acești oameni și îi plasează pe o insulă. Deci scoși din lumea mutațiilor, din lumea schimbărilor, din lumea reală, unde intervin toți factorii, și îi aduce într-o lume controlată de eroul principal, de Prospero. Ca și cum ar fi controlată de însăși autorul piesei. Nefiind o piesă strict legată de o realitate foarte concretă, ci de o metaforă a realității, atelierul ăsta este și teatru, este și scenă, atelierul ăsta. De fapt, se reazămă pe o serie de obiecte. Și aceste obiecte sunt un fel de acumulare de memorie culturală. Asta a fost intenția mea. Acest atelier se așează pe ceea ce s-a adunat prin cunoașterea Pământului, a globului terestru, prin chimie, prin artă, reprezintă un fel de memorie a calității cognoscibile a elementelor pe care omul le-a creat. În 1980, la 8 ani după brutala interzicere a spectacolului Revizorul, realizat de Pintilie, urmând așa numitei revoluții culturale ceaușiste din 1971 și demiterii de la direcția Teatrului Bulandra, Liviu Ciulei este numit directorul artistic al celui mai mare teatru regional de repertoriu din America, Guthrie Theatre din Minneapolis, un teatru cu 1441 de locuri, cu o scenă elisabetană. In 1981, Liviu Ciulei, a strongly visual artistic director, squared off the stage, altering Tanya Mozeevich's original design. He wanted more of a platform for scenic elements.
Tanya Moisevich is one of the authors of this theater. And she saw what I did. And I was very afraid. She was with tears in her eyes, and she said, "You are right. Things have a life of their own, and then they must be renewed, and they must answer to the time in which we live." It was a beautiful statement of an artist which understands the world and the going of the events. When I did The Tempest in Minneapolis, that was my first production, which I did there. I did it because it was about the extraordinary power of art and also about the limits of this power. You can convince somebody through what you do, through your art, only if he opens himself to receive it. If he closes himself, he can't hear you. And that's what Shakespeare wrote in The Tempest. Cred că Liviu Ciulei este în scenografie un constructor inefabil. Forța decorurilor sale, pe cât de izbitoare, face ca arhitectul de odinioară, actorul de odinioară, să devină regizor al unui spațiu teatral care are o magie exemplară, prin cultura misterului pe care îl întreține în actul scenic, dar și prin misterul culturii asimilate și care, preluând, oferă, ascultând, vorbește. Privilegiul lui e de a fi un om care cunoaște și care descoperă. În Furtuna, magia artei arată cum poate fi salvată cultura. If Langham's productions sometimes were safe, Romanian director Liviu Ciulei's often were not. With his strong European sensibility, he took classical works and broke open their contemporary meaning. Ciulei rendered classical plays in a contemporary light Guthrie audiences hadn't seen before. But his restless vision resonated with a new generation of theatergoers who were hungry for challenge and newness. Art has a power of concentrating the events and the mentality, the taste, the habits, the customs of a time. And that's our role, to include that in our product, in our artistic product, and to speak to generations and to generations about what we are. Cel care va fi influențat târziu de Craig și Appia încearcă procedee noi de realizare, un nou stil de sugestie prin lumină și prin folosirea unor proiecții computerizate pentru a accentua senzualismul unor scene. Lumea celor trei surori, pe scena avansată în public a teatrului Guthrie, dă senzația unui interior plăcut, cald, cu un mobilier care creează spații de joc. Apoi, progresiv, dispare, pentru a face loc, pentru final, copacilor înalți. La teatrul Guthrie, prologul piesei e schimbat față de prima versiune montată la Bulandra. Scena avansată în public e acoperită de hârtia de ambalaj spartă prin ieșirea actorilor. Observăm obsesia ochiului, ca în Leons și Lena, un fundal creat prin tehnica colajului. Costumele create de Cary